Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și, ca de obicei, mă bucur să vă am alături. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, am o rugăminte și trebuie să știți acest lucru pentru că este important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul. Voi luați decizii în construirea lui, așa că, dragilor, luați decât acele informații și mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Cum de asemenea, dacă nu rezonați cu această lectură, puteți urmări celelalte lecturi care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau ascendentul în Zodia Fecioară, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Așa că haideți să vedem cu ce energie ne surprind cărțile, dragilor. Avem rafinament, cultură, purificare. Sunteți într-un moment, aș zice, în care ori încercați să vă găsiți așa un pic de liniște, încercați oarecum sau poate pur și simplu nu aveți chef de nimic. Parcă nu vreți decât să stați. Sunteți așa, precum avem Zodia Taur, da, care este renumit prin faptul că îi place mâncarea bună, băutura fină, să stați așa și voi, uite, pur și simplu să nu faceți mare lucru, da? Simțiți nevoia așa un pic de rafinament, un pic să vă respectați voi pe voi, da? Nu știu, poate unora, nu știu, le place să citească, alții să-și schimbe stilul de vestimentație, alții, nu știu, se bucură de o cafea băută cu prietenii. Alții poate, nu știu, reușiți poate să vă achiziționați acel parfum care tot vi l-ați dorit de multă vreme, pur și simplu, da, o perioadă în care să vă răsfățați, mai bine zis. Haideți să vedem situația actuală, dragilor. Energia nu este una rea, se știe că și voi munciți foarte mult pentru tot ceea ce vă doriți. Opa, vești, vizite chiar, gânduri. Dacă nu le-ați avut, trebuie să vină cât de curând. Hai să vedem care sunt. Foarte interesant. Ori o veste de o logodnă, de o căsătorie, de o cooperare, un contract care va veni pe o lungă perioadă de timp, dragilor. Trebuie să vă spun că vestea asta nu vreau să cred că va duce la un blocaj. Pe unii chiar e posibil să vă necăjească un pic vestea asta. Chiar dacă e vorba de o conjunctură, cum să spun, destul de favorabilă, totuși aduce ceva negativ. De ce? Pentru că asta implică niște bănuți, implică niște... O să vă blocheze un pic la bani, vestea asta. O să vă blocheze un pic la bani și eu aș spune că va crea ceva neînțelegere, nu știu, sau ceva bârfe, spune. Da? Este o perioadă... N-am ce să fac, trebuie să vi le spun. Vă va afecta un pic pe bănuți vestea asta. Un pic pe bănuți. O să aveți așa ceva păreri de rău, dar trebuie să vă spun că este temporar. Nu este ceva pe o perioadă lungă de timp. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea asta profesională pentru dragii mei
din Fecioară, ia să vedem. Avem împărăteasa, un 9 de monede, marea preoteasă și moartea. Da, dragilor, se pare că pe la nivel profesional aș zice că lucrurile merg destul de bine. Apare o posibilitate poate de avansare sau să mai se pună ceva acolo la salariu sau posibilitatea de a găsi un loc de muncă, să aveți așa un nou început profesional. Va fi ca o realizare personală, e ceva ce tu ți-ai dorit. Totuși avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care vine într-adevăr și cu înțelepciune, dar la rândul ei vine cu invidie. Și am văzut aici, apropo de păsările astea care poate să fie și bârfe, invidii, da? Pentru că ai o realizare, într-adevăr, ai o realizare, ți s-au pus niște bețe în roate, dar ai trecut cu bine peste ele și vei avea o realizare, doar că, cum am mai spus, e posibil să te lovești de anumite invidii, orică la locul de muncă, orică cu cineva din, cum să spun eu, dacă ai propria afacere sau ești asociat cu altcineva, se vor crea anumite invidii, anumite asperități, dar cumva ar fi bine să nu participi la ele și dacă le auzi să le lași. De ce? Pentru că avem arcanul major, moartea, care ne vorbește despre binecunoscuta transformare, dar despre schimbări pe planul ăsta profesional. Da? Cumva mare grijă, pentru că datorită, sau mai bine zis din cauza acestor bârfe, e posibil să strici relația poate cu șefii, cu colegii sau cu cineva important. Da? Se poate transforma, ca să zic așa, relația ta bună cu chiar și cu subalternii tăi, dacă tu ești șef la rândul tău. Da? În general cu cei cu care îți desfășori activitatea, indiferent că poate tu ai propria firmă sau ești simplu angajat. Nu, încerca să nu te implici în aceste bârfe. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe partea asta a bănuților, pe partea materială, ce vine pentru dragii mei din Fecioară. Ați avut de ales, dragilor. Îmi cer scuze, este băgat la încărcat și tot nu lovesc cablu. Ați avut ceva de ales. Din mai multe opțiuni ați avut de ales una singură. Și se pare că ați ales-o pe aia care trebuie. De ce? Că avem un nas frumos de cupe și cu o pasăre care vine cu un bănuț în cupă. Așa că, dragilor, ați ales ce a trebuit din punctul ăsta de vedere material. Haideți să vedem. Ați ales ce a trebuit și v-ați recuperat un echilibru în urma unei situații un pic cam neplăcute. Cineva poate a încercat să vă înșele, cineva poate a încercat să vă tragă pe sfoară vis-a-vis poate de o sumă de bani, dar lucrurile astea le-ați lăsat în urmă și în acest moment cumva nu prea vă mai interesează aspectul ăsta. Voi încercați să fiți cât mai echilibrați. Aș zice că nu este un moment bun să faceți pariuri, să investiți, da? Și mai ales aveți grijă la integritate. Nu vă pierdeți integritatea, nu vă pierdeți onestitatea. De asemenea, optul de cupe vorbește foarte mult de, cum am mai spus, să lași în urmă ceva ce nu este bun pentru tine. Eu aș spune că e posibil să vrei să-ți asumi un risc financiar.
dar ar fi bine să o faci strict decât pe bănuții tăi, să nu implici pe nimeni. De ce? Pentru că avem moderația. Moderația care îți spune ca să poți să ai finanțe echilibrate, nu încearcă să fii și tu echilibrat, să ai acțiuni echilibrate. Eu aș spune că, într-adevăr, se pare că ai luat așa o alegere, ai făcut o alegere din punct de vedere financiar, ai făcut o alegere destul de bună. Ori poate, nu știu, ai investit în ceva. Pentru că totuși avem acest as de monede. Dacă n-ar fi fost asul de monede aici, atunci da, aș fi spus, faci o alegere total neinspirată care te va duce la o pierdere. Dar totuși avem un as de monede, care ne vorbește de rezolvarea unor situații, care te ajută să îți crească câștigurile, da? Sau poate pur și simplu o idee care să-ți aducă un câștig în plus. Doar că acest 7 de spade îmi vorbește de cum să spun, de anumite trădări posibil, de o înșelăciune relaționată cu banii. Oricum tu cumva vei lăsa în urmă toate aceste lucruri și, cum am mai spus, trebuie să fii cât mai echilibrat posibil. Pentru că în felul ăsta și finanțele vor fi echilibrate. Da? Nu te hazarda să faci investiții, nu te hazarda să intri în tot felul de combinații pe hai că obținem bani ușor, pentru că sunt șanse e păcat să-ți pierzi onestitatea, integritatea în tot felul de afaceri și de propuneri care sunt un pic îndoielnice. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragilor. Dragilor, cu dragostea, sper că în ultima vreme nu prea ați stat voi așa grozav. E posibil ca unii dintre voi chiar să fi trecut printr-o perioadă de doliu chiar, sau printr-o perioadă de singurătate destul de lungă. Sunteți cumva hotărâți să mergeți înainte, sunteți hotărâți să vă schimbați un pic, să ieșiți un pic din zona asta neagră. V-ați luat timpul necesar probabil ca să plângeți, să vă descărcați, să vă consumați toată acea energie negativă pe care probabil ați tot ținut-o în voi și trebuie să vă spun că încet, încet veți ieși din această zonă neagră așa de energie negativă. Posibil să aveți parte de o petrecere, de ceva, un eveniment în care, ce să vezi, întâlniți pe cineva, posibil într-o zodie de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară sau Capricorn, care își va îndrepta atenția către voi. Este o persoană care are o stabilitate materială foarte bună, aș zice chiar, și care, în general, este o persoană, în afară de faptul că e stabilă economic, o persoană foarte ambițioasă. Și aș zice, cred că asemănătoare ție, ca și caracter așa. Dacă nu vorbim de o persoană, dragilor, vorbim de voi. Vorbim de voi și de faptul că ar trebui să fiți cinstiți voi cu voi pentru a rezolva probabil o problemă de relație, dacă aveți așa ceva. Ce înseamnă asta? Înseamnă că e posibil, poate din cauza problemelor financiare, să existe anumite tensiuni în familie, dar într-un fel sau altul care poate au afectat relația sau o afectează chiar și în acest moment. Dar trebuie să fiți conștienți că toate lucrurile astea trec. Așa cum vin, stă timpul care trebuie să stea, dar suntem ca o roată a destinului, în care de multe ori suntem și cu capul în jos, pe urmă ne ridicăm, iară suntem sus și tot așa. Așa cum pământul se învârtește și viața își urmează cursul.
Pentru cei care sunteți singurei, așa cum am mai spus, încercați să fiți voi înși vă, chiar dacă poate cei din jur nu te acceptă așa cum ești tu, pentru că, așa cum am mai spus, poate apărea cineva care să fie asemenție, să te înțeleagă și să îi placă de tine fix așa cum ești tu. Bun, dragilor, haideți să vedem ce ne spune și acest oracol al fazelor lunare. Ce mesaj are pentru voi, dragilor, din Fecioară? Și avem meditație și contemplație, lună nouă în Pești. Păi exact cum am văzut cu această energie încă de la începutul acestei lecturi, în care într-adevăr ne vorbește de concentrare, de relaxare, de răsfăț. Și liniște, de căutarea liniștii, practic. În momentul în care îți satisfaci anumite mici plăceri nevinovate, da? Pur și simplu te răsfezi tu pe tine și poate îți regăsești acea liniște, pentru că faci ceva ce îți place și ce îți aduce o anumită liniște interioară, un anumit grad de satisfacție plăcut. Emoțiile vor ajunge la cote înalte cu această superlună și e vremea să te vindeci. Și avem luna balsamică sau luna vindecătoare. Da, e timpul pentru vindecare. Bun, dragii mei din Fecioară, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Vă doresc să aveți în următoarea perioadă parte de toate răsfățurile pe care le doriți, să aveți parte de liniște sufletească și pentru cei care chiar au nevoie de iubire, din tot sufletul sper să o găsiți și în felul ăsta să puteți să vă vindecați rănile pe care, din păcate, viața câteodată ni le aduce prin experiențele prin care trecem. Așa că toate cele bune, numai bine vă doresc și multă energie pozitivă. Până data viitoare, când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!